Nu cunoaștem care sunt volumele de gaze stocate, pentru că anterior guvernul a declarat că această informație nu va fi făcută publică din motive de securitate. Întrebarea mea este, care sunt concret acele motive de securitate? Este teamă să îl enervăm pe rus? Nu, nu ne este teamă să îl enervăm de rus, dar să nu uităm că în Ucraina este un război. Să nu uităm despre deciziile Gazpromului de a reduce și mai mult livrările de gaz pentru țara noastră. Și noi considerăm că pentru a ne asigura din toate punctele de vedere, este important ca la această etapă să oferim un pic mai puțină informație. Nu este un secret, imediat ce vom ieși din iarnă, se va face publică absolut toată informația despre volumele de gaze achiziționate, unde au fost stocate și așa mai departe. Repet, toată această informație este și nu văd un motiv de îngrijorare.